Acatistul Sfintei Matrona din Moscova, prăsnuită la 2 mai, o femeie simplă, invalidă, cu o imensă putere duhovnicească. Din scutece de Duhul lui Dumnezeu fiind aleasă, fericită Maică Matrona, orbirea și neputința trupească pentru curăția duhovnicească, de la Dumnezeu primind, cu darul înainte vederii și al minunilor, te-a îmbogățit. Pentru aceasta și noi cu mulțumire, cu nună de laudă îți aducem cântând, bucură-te cu vioasă Maică Matrona, caldă rugătoare lui Dumnezeu pentru noi. Înger în trup te-a arătat pe pământ fericită Matrona, împlinind voia lui Dumnezeu, căci din naștere în orbire trupească ai fost, însă Dumnezeu înțelepțindu-i pe cei orbi și iubindu-i pe cei cuvioși, a luminat ochii tăi duhovnicești, ca să slujești oamenilor și lucrurile lui Dumnezeu să se arate prin tine, iar noi cu dragoste îți cântăm ție acestea. Bucură-te din pruncie, de Dumnezeu fiind aleasă, bucură-te din scutece cu harul Sfântului Duh fiind însemnată, bucură-te din copilărie cu darul minunilor fiind îmbogățită, bucură-te cu înțelepciune de la Dumnezeu fiind înzestrată, bucură-te cu gândul voia lui Dumnezeu ai aflat, bucură-te că pe înțelepții veacului, orbi la minte, ai rușinat. Bucură-te că sufletele rătăcite la Dumnezeu le întorci. Bucură-te că scârbele și necazurile le alini. Bucură-te cu vioasă Maică Matrona, caldă rugătoare lui Dumnezeu pentru noi. Văzând oamenii și preotul când te-ai botezat, fericit-o, un stâlp de fum minunat înălțându-se deasupra capului tău și simțind mirosul bineplăcut, se minunau ce va deveni acest prunc, cântând lui Dumnezeu, aliluia. Minte luminată, având slujitorul lui Dumnezeu Vasile, a aflat că cea botezată de el este vasul ales al lui Dumnezeu și pe tine, cuvioasă Matrona, sfântă te-a numit, iar noi, din tot cugetul nostru, îți aducem laudele acestea. Bucură-te ceea ce în cristelniță harul Sfântului Duh ai primit, bucură-te ceea ce pe trupul tău crucea întipărită ai avut, bucură-te rugătoare de la Dumnezeu oamenilor dăruită, bucură-te luminătoare, arzătoare, ce în fața lui Dumnezeu luminezi, bucură-te ceea ce cu darul facerii de minunie Dumnezeu pe pământ te-a slăvit, bucură-te ceea ce cu cununa neveștejită de la Dumnezeu în cer te-a împodobit, bucură-te că prin mila lui Dumnezeu pe cei păcătoși ai ridicat, bucură-te că din izvorul apei celei vii pe cei însetați i-ai adăpat, bucură-te cu vioasă Maică Matrona, caldă rugătoare lui Dumnezeu pentru noi. Puterea harului lui Dumnezeu simțind încă din pruncie, fericită Matrona, către sfintele icoane te îndreptai și cu inimă curată și cu buzele de prunc, laudă lui Dumnezeu înălțai, cântând aliluia. Având din copilărie darul înainte vederii, fericită Maică, inimile ascunse celor ce veneau la tine cunoscând și viitorul ca pe cele de față spunând, pe mulți pe calea mântuirii i-ai îndreptat. Pentru aceasta, pe Dumnezeu cel ce a înțelepțit orbii îi preamărim cântând ție acestea. Bucură-te a Domnului străvăzătoare, bucură-te a păcatelor ascunse văditoare, bucură-te celor întristați cu sufletul luminată povățuitoare. Bucură-te celor rătăciți, milostivă călăuzitoare! Bucură-te stea, celor credincioși calea arătând! Bucură-te lumină, în întunericul veacului acestuia luminând! Bucură-te unului Dumnezeu slujitoare! Bucură-te a uneltirilor diavolești cu darul Sfântului Duh pierzătoare! Bucură-te cu vioasă Maică Matrona, caldă rugătoare lui Dumnezeu pentru noi! Viforul nedumeririlor și al tulburărilor despre minunile tale, în oameni răspândindu-se, Maică fericită, și aceștia pe care i-ai îndreptat spre Dumnezeul cel minunat într-o sfinții săi, preamărindu-te și lăudându-te lui Dumnezeu, cu mulțumire au cântat, aliluia! Auzind oamenii, Maică Matrona, că aduci ajutor în boli sufletești și trupești, la tine vin cu nădejde și primind sfat bine plăcut și vindecare, îi mulțumesc lui Dumnezeu, cântând ție. Bucură-te că pe cei bolnavi și suferinzi îi primești. Bucură-te că pace sufletelor îndurerate dăruiești. Bucură-te celor în rătăcire fiind îndreptătoare. Bucură-te a evlaviei învățătoare. Bucură-te a necazurilor noastre alinare.
bucură-te în scârbe mângâietoare, bucură-te doctorul cel fără de arginți, bucură-te a oricăror neputințe tămăduitoare, bucură-te, cuvioasă Maică Matrona, caldă rugătoare lui Dumnezeu pentru noi. Ca o stea dumnezeiască ai răsărit, Maică fericită Matrona, în zilele grele în Rusia, căci ca o nouă mărturisitoare jugului Hristos, cu îndrăzneală și fără frică toată viața ai purtat și cu harul lui Dumnezeu fiind întărită, ai dat celor nedumeriți povățuire, celor slabi și bolnavi vindecare, tuturor celor ce cu mulțumire cântă lui Dumnezeu. Aliluia! Văzând mulți ruși minunile și vindecările date de harul lui Dumnezeu prin tine, celor șchiopi umblare, celor slabi și nemișcați vindecare, celor îndrăciți a duhurilor rele alungare, îndreptându-ne către tine, Maică, ca și către un izvor nesecat, din care adăpându-ne cu nesați, cu inimă smerită strigăm ție acestea. Bucură-te din pruncie pe calea mântuirii fiind chemată, bucură-te cuvioasă de Dumnezeu nou dăruită, bucură-te tămăduitoare, ce bolile noastre le vindeci, bucură-te nevoile noastre grabnic ajutătoare, bucură-te ceea ce cu sfaturi folositoare de suflet ne povățuiești, bucură-te ceea ce nedumeririle noastre de grabă le limpezești, bucură-te ceea ce duhurile necurate de la om le alungi, bucură-te ceea ce de toată răutatea cu rugăciunile tale ne aperi, bucură-te, cuvioasă Maică Matrona, caldă rugătoare lui Dumnezeu pentru noi. Vestitorul sfințeniei și al cuvioșeniei tale, vieții tale, fericită Maică, s-a arătat Sfântul și Cuviosul Părinte Ioan din Kronstadt, când te-a văzut în biserică și te-a numit moștenitoarea sa și al optulea stâlp al Rusiei. Iar toți cei ce au auzit acestea l-au lăudat pe Dumnezeu, înălțând lui cântarea Aliluia. Aprinde cu rugăciunile tale, Maică Matrona, lumina harului lui Dumnezeu în inimile ce n-au aflat pe Dumnezeu și cu multe păcate l-au supărat, căci văzând minunile săvârșite de tine, mă îndrept către Dumnezeu cântându-ți. Bucură-te, ceea ce cu faptele tale pe Dumnezeu l-ai slăvit, bucură-te ceea ce slava lui Dumnezeu ne-a arătat, bucură-te ceea ce pe calea cea dreaptă pe necredincioșii ai îndreptat, bucură-te ceea ce întinăciunea păcatelor cu rugăciunile tale ai curățat, bucură-te că la pocăință ne-ai îndemnat, bucură-te că lui Dumnezeu pentru toate să-i mulțumim ne-ai povățuit, bucură-te că biserica lui Dumnezeu să o iubim ne-ai învățat, bucură-te ceea ce în ograda bisericii oile cele risipite ai adunat, bucură-te, cuvioasă Maică Matrona, caldă rugătoare lui Dumnezeu pentru noi. Vrând preasfintei noastre stăpâne Maicii Domnului să-i placi, Maică Matrona, ai poruncit oamenilor să zugrăvească prea cinstitul chip al ei, numit aflarea celor pierduți, și în biserica lui Dumnezeu să-l așezi ca toți cei ce privesc chipul luminat al preacuratei, cu umilință să o laude, iar lui Dumnezeu să cânte Aliluia. O nouă apărătoare, rugătoare și mijlocitoare către Domnul te-a dăruit în anii grei tuturor rușilor, căci mulți s-au îndreptvărtat de Sfânta Biserică, însă tu, Maică, pe cei necredincioși și rătăciți îi învățai cu fapta și cu cuvântul, arătându-le minuni de la Dumnezeu. De aceea îți cântăm ție acestea. Bucură-te pentru țara rusească neîncetată nevoitoare. Bucură-te pentru mântuirea noastră mijlocitoare. Bucură-te al Dumnezeului drept judecător îmblânzire. Bucură-te celor bolnavi și jigniți ocrotire. Bucură-te celor neputincioși și deznădăjduiți ajutătoare. Bucură-te împotriva duhurilor rele neîncetată luptătoare. Bucură-te că tremură în fața ta diavolii. Bucură-te că se bucură pentru tine îngerii și oamenii. Bucură-te, cuvioasă Maică Matrona, caldă rugătoare lui Dumnezeu pentru noi. Pe cei puțin credincioși și nechipzuiți i-ai minunat, cu moarbă din naștere fiind, vezi și cunoști nu numai cele din prezent, ci și cele viitoare, nevăzând ei puterea lui Dumnezeu ce lucrează în neputințele oamenilor. Pentru aceasta și noi, fericită Maică, înțelepciunea lui Dumnezeu în tine văzând, îi cântăm lui Dumnezeu, Aliluia! Toate supărările și jignirile, prigonirile și mustrările ai răbdat. Fericită Maică, însă nu te-ai tânguit, ci pentru toate lui Dumnezeu ai mulțumit. Cu aceasta, învățându-ne noi cu răbdare să ne purtăm crucea, îți aducem laudele acestea. Bucură-te ceea ce în rugăciune neîncetată stăruiai, bucură-te ceea ce duhurile rele cu post și rugăciune le alungai, bucură-te ceea ce pacea binecuvântată dobândeai, bucură-te ceea ce cu dragostea ta pe mulți mântuiai, bucură-te ceea ce prin viața ta oamenilor ai slujit, bucură-te că și după moarte pe oameni neîncetat îi ajuți,
bucură-te, ceea ce acum cu rugămințile noastre le asculți, bucură-te că pe cei ce se încred în tine nu-i părăsești, bucură-te, cuvioasă Maică Matrona, caldă rugătoare lui Dumnezeu pentru noi. Toate necazurile și durerile le-ai răbdat, Maică Matrona, neînceta luptând cu puterile întunericului, uneltirile și vicleniile lor vădind și pe diavol din îndrăciți alungând până la sfârșitul vieții pe cei îndurerați, bolnavi și întristați i-ai ajutat, pururea cântând lui Dumnezeu, Aliluia! Ritorii cei mulți grăitori nu vor putea cu vrednicie să-ți preamărească sfânta ta viață și minunile tale cele cu puterea lui Dumnezeu de tine săvârșită, Sfântă Maică. Însă noi dorim pe Dumnezeu cu psalm să-L lăudăm și îndemnați de iubire curată, îndrăznim să cântăm acestea. Bucură-te ceea ce pe calea strâmtă și poarta îngustă ai ales, bucură-te ceea ce cu multe fapte bune te-ai luminat, bucură-te ceea ce toate cele stricăcioase din viață le-ai lepădat, bucură-te ceea ce cu nuna smerenie te-ai împodobit, bucură-te ceea ce după Evanghelie ca păsările cerului pe pământ ai locuit, bucură-te ceea ce fiului ce nu avea unde să-și plece capul i-ai urmat, bucură-te ceea ce acum în lăcașurile raiului te desfătezi, bucură-te ceea ce pe noi, păcătoși și către tine rugându-ne, nu ne lași, bucură-te! Cuvioasă Maică Matrona, caldă rugătoare, lui Dumnezeu pentru noi! Dorind să-i scapi mulți de suferințele trupești și de bolile sufletești, cuvioasa lui Dumnezeu, toată noaptea petreceai în rugăciune, rugându-te pentru ajutorul și întărirea lor, Domnului nostru Iisus Hristos, cântându-i, Aliluia! Zid și acoperământ erai în timpul vieții tale, Maică fericită, tuturor celor ce alergau la tine și după moarte nu încetai să mijlocești înaintea lui Dumnezeu pentru cei ce cu credință vin la mormântul tău. Pentru aceasta, auzindu-ne pe noi păcătoșii, îndurerați și de multe necazuri fiind stăpâniți și nădăjduind toți în ajutorul rugăciunilor tale, îți cântăm. Bucură-te celor jigniți, grabnic apărătoare, bucură-te celor săraci, mânghietoare, bucură-te a căsătoriei cinstite ocrotitoare, bucură-te celor certați, împăcare, bucură-te celor judecați pe nedrept, apărătoare, bucură-te și a celor vinovați față de judecata lumească către Dumnezeu milostivă, milocitoare, bucură-te celor fără casa de postire, bucură-te tuturor celor ce te cheamă în ajutor, ocrotire, bucură-te, vioasă Maică Matrona, caldă rugătoare lui Dumnezeu pentru noi. Cântare îngerească auzeai, cinstită Maică Matrona, încă pe pământ fiind, învață-ne și pe noi nevrednicii cum trebuie să-L slăvim pe Dumnezeu, cel slăvit întreime pe Tatăl, pe Fiul și pe Sfântul Duh, căruia oștirile cerești într-un glas îi cântă, Aliluia! Cu lumina strălucitoare luminează viața ta, fericită Matrona, gonind întunericul lumii acestea deșarte și ne atrage sufletele noastre, ca și noi cu razele Harului lui Dumnezeu să ne luminăm și calea plină de scârbe a acestei vieți trecătoare să o trecem și în împărăția cerurilor să ajungem, unde tu, Maică, acum te desfătezi, auzind glasul nostru către tine strigând. Bucură-te, lumina lui Dumnezeu pururea arzătoare, bucură-te, mărgăritar scump, cu strălucirea sfințeniei tale luminându-ne, bucură-te, floare bine mirositoare, ce mireazma Duhului Sfânt o răspândești, bucură-te, piatra credinței, care pe cei slabi de fire nevlavie întărești, bucură-te, stea prea strălucită, ce calea dreaptă ne-o arăți, bucură-te, luptătoare neînfricată a lui Hristos, ce cu sabia rugăciunii armatele demonilor înspăimânți, bucură-te căci ai avut o viață sfântă și curată, bucură-te căci în fața lui Dumnezeu ai avut o moarte cinstită, bucură-te, cuvioasă Maică Matrona, caldă rugătoare lui Dumnezeu pentru noi. Harul lui Dumnezeu din belșug încă din scute ce ai primit, Maică fericită, care a fost cu tine toată viața, credem neclintit că și după moarte acest har e cu tine. Pentru aceasta, căzând la tine, ne rugăm, nu ne lăsa pe noi, călători încă pe pământ, lipsiți de ajutorul și ocrotirea ta, rugându-L pe Dumnezeu să ne miluiască pe toți cei ce cântăm. Aliluia! Cântăm minunile tale, cele multe, Maică Matrona, îl lăudăm pe Dumnezeu care te-a dăruit orașului Moscova și Rusiei în zilele grele și de prigoană, pe tine, stâlpul neclintit al evlaviei și credinței. Și acum, Maică fericită, cu inima recunoscătoare, îți cântăm ție acestea. Bucură-te ceea ce pacea lui Hristos în suflet ai dobândit. Bucură-te ceea ce pentru lume jertfă lui Dumnezeu te-a adus. Bucură-te ceea ce în trup neputincios puterea harului dumnezeiesc ai arătat. Bucură-te ceea ce la aflarea cinstitelor tale moaște mila lui Dumnezeu ne-a arătat.
Bucură-te a cetei sfinților din Moscova minunată înflorire! Bucură-te a orașului Moscova, preaslăvită podoabă! Bucură-te pentru Rusia înaintea lui Dumnezeu, neîncetată rugătoare! Bucură-te la pocăință și rugăciune pentru țara Rusiei, îndemnare! Bucură-te! Cuvioasă Maică Matrona, caldă rugătoare lui Dumnezeu pentru noi! O, fericită Maică, ascultă această cântare de laudă pe care ți-o aducem ție și cere pentru noi de la Domnul nostru Iisus Hristos iertarea păcatelor, sfârșit bun creștinesc și răspuns bun la înfricoșătoarea lui judecată, ca să ne învrednicim și noi în lăcașurile raiului, să slăvim Sfânta Treime cântând Aleluia. O, fericită Maică, ascultă această cântare de laudă pe care ți-o aducem ție și cere pentru noi de la Domnul nostru Iisus Hristos iertarea păcatelor, sfârșit bun creștinesc și răspuns bun la înfricoșătoarea lui judecată, ca să ne învrednicim și noi în lăcașurile raiului, să slăvim Sfânta Treime cântând Aliluia! O, fericită Maică, ascultă această cântare de laudă pe care ți-o aducem ție și cere pentru noi de la Domnul nostru Iisus Hristos iertarea păcatelor, sfârșit bun creștinesc și răspuns bun la înfricoșătoarea lui judecată, ca să ne învrednicim și noi în lăcașurile raiului să slăvim Sfânta Treime cântând Aleluia. Înger întrup te-a arătat pe pământ, fericită matroană, împlinind voia lui Dumnezeu, căci din naștere în orbire trupească ai fost, însă Dumnezeu, înțelepțindu-i pe cei orbi și iubindu-i pe cei cuvioși, a luminat ochii tăi duhovnicești, ca să slujești oamenilor și lucrurile lui Dumnezeu să se arate prin tine. Iar noi cu dragoste îți cântăm ție acestea. Bucură-te din pruncie de Dumnezeu fiind aleasă, bucură-te din scutece cu harul Sfântului Duh fiind însemnat, bucură-te din copilărie cu darul minunilor fiind îmbogățită, bucură-te cu înțelepciune de la Dumnezeu fiind înzestrată, bucură-te cu gândul voia lui Dumnezeu ai aflat, bucură-te că pe înțelepții veacului orbi la minte ai rușinat, bucură-te că sufletele rătăcite la Dumnezeu le întorci, bucură-te că scârbele și necazurile le alini, bucură-te, cuvioasă Maică Matrona, caldă rugătoare lui Dumnezeu pentru noi. Din scutece de Duhul lui Dumnezeu fiind aleasă, fericită Maică Matrona, orbirea și neputința trupească pentru curăția duhovnicească, de la Dumnezeu primind cu darul înainte vederii și al minunilor te-ai îmbogățit. Pentru aceasta și noi cu mulțumire, cu nună de laudă îți aducem cântând, bucură-te, cuvioasă Maică Matrona, caldă rugătoare lui Dumnezeu pentru noi. O, fericită Maică Matrona, cu sufletul în cer în fața tronului lui Dumnezeu stând, iar cu trupul pe pământ odihnind și cu binefacere de sus înzestrată multe minuni săvârșind, coboară ochii tăi milostiv spre noi, păcătoși, cei ce în scârbe dureri și păcate viața ne-o petrecem, alină-ne pe noi, cei deznădăjduiți, vindecă-ne de bolile noastre cumplite, pe care, pentru păcatele noastre, de la Dumnezeu le primim. Izbăvește-ne de mulțimea necazurilor și a primejdilor, roagă-L pe Domnul nostru Iisus Hristos să ne ierte toate păcatele și fără de legile pe care din tinerețile noastre și până acum le-am săvârșit, ca primind cu rugăciunile tale binefacere și milă să slăvim pe Dumnezeul cel unul în treime, pe Tatăl, pe Fiul și pe Sfântul Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.